Sunt la Pride, chiar în locul în care, chiar aici, în spatele meu, acest pârâu a săpat suficient în albia lui până a dat de prima galerie a minei. Și de acolo a curs 24 de ore în mină. 6 milioane de metri cubi de apă la o viitură s-au dus în mina Pride și au închis toate nivelurile. Până la urmă, vedeți, pârâul curge în continuare. Și ăsta nu e cel mai bun semn pentru mine. E semn că mina s-a umplut în întregime. E semn că mina din Pride s-ar putea să nu mai existe niciodată. Am lucrat în salină și mina am primit în moștenire de la părinții. Acum în spatele meu se vede ce am pierdut. O mină care a început la 1762, o mină care asigura nu numai sare la Compania Națională a Sării, care ar fi trebuit, la Salrom, care ar fi trebuit să fie mai atentă cu mediul aici și cu protecția minei, da? Pentru că dacă vă uitați în spatele meu, sunt lucrări în curs, sunt lucrări, unii spun că nu sunt tocmai cine știe ce ar fi trebuit, dar sunt lucrări prin care încercau să ducă albia râului departe de punctul în care putea să perforeze și să intre în mină. Exista și o licitație, s-a semnat acum 2 săptămâni, mult prea târziu față de natură care n-a mai avut răbdare cu oamenii și cu locul ăsta. Cine este vinovatul că în ultimile 4-5 ani și mai încolo de 20 de ani am ajuns aici? Că problema persistă de 20 de ani. În 2007 deja au fost făcute niște lucrări de specialiști care spun că trebuie pusă în beton albia pârâului Corund. Dar de atunci nimeni nu a făcut nimic. Văd că au pus niște prelate. Ca să protejeze albia râului cu prelate. Da, dacă nu venea inundația, potopul, atunci probabil stătea toate lucrările pe cea față, dar acum s-a desprins, a intrat apa sub ea și de atunci nu s-a mai oprit, apa a ajuns în salină, a umplut. Ce vedeți aici este pârâul Corund, care se duce dincolo, la vreun kilometru și ceva, este chiar Pride-ul. O localitate care trăia din mină. De la magazinele care vindeau sare în toate formele, până la pensiunile în care oamenii veneau să se cazeze, sunt copii bolnavi de astm care puteau să beneficieze și beneficiau de proprietățile binefăcătoare ale aerului din mină și până la pur și simplu la turiștii care vroiau să o viziteze. Nu mai zic de bani. Banii obținuți din vânzarea biletelor și care sunt mult mai mulți decât nevoia acestei operațiuni de salvare care s-a încheiat prost. N-a mai salvat nimic. Se mai poate repara mina asta? Nu cred. Noi nu o să apucăm să fie salină în Pride, în localitatea Pride. Nu cred. Mina asta producea bani, firește, și din sare. Mina asta avea niște directori, niște responsabili. Acum vina se plimbă între mină și în București și naiba știe încotro. O să găsim vină pentru ce s-a întâmplat aici și pe lună. Dar, până la urmă, rezultatul final este că nu mai există mina Pride, nu mai există nimic din lucrurile care îi ajutau pe localnici, întreaga comunitate să trăiască. Ce fac ei mai departe? Așteptăm de la autorități să ne spună nume directe concrete. Asta e o întrebare la care nu pot să răspund eu. Dar poate că în vara asta putem să facem ceva. O vizită la Pride și fără mină. Eu asta vă invit, dacă vreți cu adevărat să ajutăm acest loc. Veniți o zi, 2 în vacanță la Pride și stați la pensiuni și cumpărați ce a mai rămas din sare. Și poate faceți o vizită aici să vedeți unde au încercat oamenii să facă o treabă bună și a ieșit de mântuială. Pentru prietenii mei de pe Facebook și de pe YouTube, Lucian Mândruță de la Pride.